Bine te-am găsit! Sunt Medicina Sufletului și îți dăruiesc astăzi o meditație frumoasă în care ai să-l cunoști pe sufletul tău pereche ideal. Dacă ești pregătit să primești în viața ta iubirea, așează-te confortabil, undeva unde nu te poate deranja nimeni și închide ochii. Respiră și relaxează-te. Relaxează-te din ce în ce mai mult cu fiecare respirație. Eliberează stresul pe expirație, în timp ce dialogul mental se topește. Acordă-ți permisiunea de a reflecta puțin la propria viață. Ai oportunitatea de a atrage sufletul tău pereche ideal, persoana care corespunde din toate punctele de vedere cu tine. Începe să trăiești ca și cum partenerul ideal ar fi deja lângă tine. Fii cinstit cu tine însuți. Ce nu-ți place, ai posibilitatea să schimbi. Câtă prețuire de sine îți acorzi? Renunță la comportamente care îți ruinează stima de sine. Reflectează. Și imaginează-ți cum le arunci în lumina infinită a Universului, unul câte unul, spre a fi vindecate, transmutate. Observă cum, pe măsură ce faci acest lucru, pieptul tău se umple de o lumină nouă, de speranță și încredere. Totul este energie, așa încât începe să lucrezi cu tine însuți. Fă curățenie acolo, în propria ta cămară. Aruncă de acolo balastul. Și iubește-te. Acceptă-te pe tine, așa cum ești. Recâștigă-ți respectul de sine. Acordează-ți ființa la sursa infinită a iubirii, la cel mai înalt potențial. Și cum totul este energie, vei fi uimit de ceea ce va apărea în viața ta. Atragerea sufletului pereche ideal este un proces magnetic, așa încât dă-ți voie să strălucești. Scutură-te de praful depus pe structura ta nemuritoare, divină, și întinde-ți aripile pentru a zbura mai sus decât ți-ai imaginat vreodată. Scaldă-te în lumină, în bucurie și recunoștință. Scaldă-te în iubire și descoperă în centrul ființei tale scânteia divină, strop din izvorul eternității. Ce culoare are? Dă-i voie acelei lumini să crească. Din ce în ce mai mult, până te cuprinde cu totul. Inima ta pulsează în vibrația iubirii și chakra sufletului începe să strălucească din ce în ce mai puternic. Nu are importanță cum îți imaginezi această lumină. Poți doar să simți. Furnicături sau poți avea o senzație de căldură.
privește sau simte această lumină, în timp ce te învăluie și se răspândește în jurul tău, creând valuri de culoare și energie pură. Imaginează-ți acum un moment din viața ta în care te-ai simțit foarte iubit și apreciat. Simte, retrăiește și lasă iubirea să pătrundă și mai mult în câmpul tău, în inima ta. Energia iubirii se amplifică și crește cu fiecare respirație. Energia inimii lansează deja semnale în univers. Sunt semnale de iubire caldă, profundă, plină de cele mai bune intenții. Oferă această iubire întregului univers, întregii creații. Pune acum o mână pe centrul chakrei inimii și prin intenție vaporizează orice sentiment negativ, blocaj, care a rămas în interiorul ființei tale, în structura mentală, fizică, energetică. Topește prin intenție emoțiile care nu-ți mai sunt de folos. Topește-le în lumina iubirii. Și lasă energia iubirii să curgă prin tine într-un șuvoi de lumină. Simte această iubire în fiecare celulă a corpului tău și dă-i voie să existe în tine, în inima ta, în câmpul tău, în viața ta. Trăiește în această vibrație a iubirii permanent. Ești în siguranță și inima se deschide din ce în ce mai mult cu fiecare clipă și fiecare respirație de-a ta. Este atât de multă lumină încât nu mai este loc pentru întuneric. Acesta a fost risipit, disipat în energia iubirii, transformat în lumină. Sentimente calde de iubire se revarsă din inima ta, transmițând mesaje universului pentru aflarea sufletului pereche ideal, cel mai potrivit cu tine din toate punctele de vedere, în plan fizic, emoțional, mental, spiritual. Cheamă-i mental lângă tine pe îngerii păzitori, pe arhanghelii Mihail și Șamuel, pentru a te ajuta în acest proces. Observă cum intenția ta i-a adus deja lângă tine și acești îngeri te îmbrățișează în energia lor, dându-ți confort, siguranță, curaj. Respiră și abandonează-te aceste energii angelice care te asigură că totul este așa cum trebuie să fie. Arhanghelul Șamuel te susține să găsești ceea ce cauți. Spune-i ce anume dorești. Mental, comunică-i. Șamuel înțelege, te aude.
Acum, Samuel te ia de o mână, iar îngerul păzitor de alta. Arhanghelul Mihail merge în fața voastră și deschide calea. Urmărește lumina albastră și violetă argintie din jurul tău. Privește razele de lumină care ies din chakra inimii tale și care funcționează precum un izvor de lumină. Un izvor care fuzionează în rozul cald al Arhanghelului Samuel, sau cel care îl vede pe Dumnezeu, și cel care îți va deschide poarta ce face legătura cu sufletul tău pereche. În timp ce mergi ușor, lin, plutind, ajungi într-un spațiu multicolor. Încă puțin și zărești o siluetă. Știi, intuiești, este sufletul tău pereche. Inima ta a simțit imediat. Pe fondul unor acorduri divine te apropii. Cu uimire și emoție. Energia devine din ce în ce mai caldă și mai puternică. Raze din chakra pieptului tău se întrepătrund cu raze de lumină și iubire din chakra pieptului sufletului tău pereche. Observă cum această persoană din fața ta îți întinde brațele cu bucurie, în timp ce un zâmbet cald îi luminează chipul. Da, este chemarea sufletului tău pereche. Și în câteva clipe vă aflați unul în brațele celuilalt. Simte această combinație unică și lasă-te cuprins de magia acestor clipe, alături de cel mai bun partener romantic. Iubește acest suflet și te simți iubit la rândul tău. Împreună sunteți acasă și în timp ce vă priviți în ochi, spune-i ceea ce simți, ceea ce dorești. Sau poate cuvintele sunt inutile. Lasă-te purtat de emoția iubirii. Ai așteptat atât de mult această clipă. Trăiește-o. Ascultă-ți sufletul pereche. Privește-l, zâmbește-i, îmbrățișează-l și dăruiește-i cât mai multă iubire necondiționată. Arhanghelul Samuel se apropie și vă pune pe rând câte o mână pe cap și una pe inimă, ca să vă iubiți cu înțelepciune și cu inima deschisă. Primiți acest dar de la Arhanghelul Samuel. Arhanghelul Mihail apare la rândul său și creează în jurul vostru un scut de lumină albastru protector, în timp ce îngerii voștri păzitori înalță rugăciuni pentru pacea și armonia sufletelor voastre. Sentimente de bine, de încredere
de siguranță și iubire se răspândesc în întreaga ta ființă. Te vitalizează și îți hrănesc toată structura. Știi că această iubire autentică, această persoană complementară destinată ție, va apărea în timpul divin perfect. Este o certitudine. Sinele tău superior știe unde se află sufletul tău pereche ideal și tot ce trebuie să faci este să te lași ghidat. Veți fi direcționați unul spre celălalt. Eliberează nevoia de a controla acest lucru, știind că Dumnezeu va crea cadrul optim pentru ca totul să fie perfect, în timpul perfect. Când ești pregătit să revii din această minunată călătorie, poți să deschizi ochii, plini de înțelepciune, de energie creativă, de speranță și iubire, de vitalitate. Revină în spațiul inițial. Tot ce ai de făcut este doar să trăiești ca și cum dorința ta este deja îndeplinită. Știi că poți reveni în această meditație ori de câte ori simți nevoia.